Salut și bine v-am găsit la un episod de pe acest canal Champion de Brawl Stars, pentru că l-am scărcat și eu. Și știți că n-am trofee multe, de-abia l-am scărcat. Și mai aveam un cont și pe ăla l-am pierdut. Și nu știu dacă o să câștigăm, dar o să vedem. Văd că i-am luat trofeul ăla. Nice, Marian. La vale. Marian, Gabi, te că lângă mine, Marian nu-i. N-am ce să fac. De super, Încerc să-l dau, acum l-am dat. Mi-am luat. Bravo, Abi. Spuneți-vă aici că mă duc eu să vă apăr pe voi cu ultimate-ul. Stau eu aici ca să vă apăr. Mă bat eu. Încerc să le omor, încerc. Am câștigat. Mai a rămas în trece. Da. Văd că avea fost al player-ul. Văd. Așa. Dăm exit. Și mai dăm un mici. Tot la gem grab. Da. Așteptăm până ne bagă și vedem. Poate câștigăm și meciul ăsta. Prima Cine-s? Shelly? Eu nu pot. Mă bate Gabi. am bătut. Bravo. Încerc să vin și eu și Marian. Dacă vreți să o să vă las link-ul la canalul lui Gabi în descriere. Nici el n-are multe episoade, el are câteva zile sau săptămâni, nu știu. Cât ai, Gabi? Ia uitați aici. Aleu. Dacă l-avem acum. I-am dat o bucată la ea. Vine, a venit Și vine. Am dat să vine. 54. L-a bătut Marian. Pui la vale dacă poți. Aleu, pui la vale. Dar păi n-a spus și la vale, păi. Nu contează, ai băiatul multă? Acum trebuie să vii înapoi. M-a bătut. Bate-i Marian. I-a bătut Marian. Acum să încerc să mă duc să iau și eu. Încerc să o bat pe Shelly. Marian a prins burancă să da pe aia. Am păstrat player-ul. Vedem. De ridicat. Și știți că nu am Brawl Stars de mult. L-am de ieri Brawl Stars de abia l-am. Gabi are oricum dinainte mi-ar face mai mulți oameni. Mama, oameni buni ăștia. Corlare. Păi atunci ce să facem? L-are și pe cu minierul. Nu știu cum o cheamă, dar asta cred că e verde, deci eu. Gabi, nu te du pe trambulină. Trebuia să mă aștept și pe mine. Ca să putem să facem ceva. Nu am nici știi, dar am murit. Am murit și eu. Încercăm să-i ținem, încerc să-i țin și eu. N-am ce să fac. Au prea bună echipa. Top 10.
A murit, adică nu aveam niciun. Am bătut pe colt. Le-am luat. Mă duc eu. Hai, îi ținem. Hai încă una, mai trebuie să iau Gabi. Nu eu. Ai luat-o până la vale. Veni. Eu te-mi fac. Ah, Marian. L-am jucat. A murit și Marian. Am bătut pe ăla. Am încercat ceva. Încă una Gabi mai trebuie să luăm. Nu se vreau să mă bat. Am bătut. Am luat mai multe. Vino. Alia, Marian. Am murit. Asta e mișcă. Le-am la Marian, e bine. Du-te. L-a apărut pe Marian un pic. Nu știu dacă chiar o să-l apăr. Am bătut pe tot. 15. Hai în față. Nu dă nimic. Am câștigat. Mamă, era o echipă bună. Știi cum o chem pe aia care s-a băgat în pământ? Și Jesse. Am primit niște puncte din alea. Hai, dau ready. Hai, gata, stai că eu le iau pe Pogo. Select. Gabi, știu pe cine avea înainte? Pe Barley. M-am bucat și ieri și avem înainte. Eu știu să văd bine cu Pogo. Mereu să lăgim grav. Îi lăgem. Îl au pe Frank? Da. Pale, și ne face. Mi-am bucat unde să avem mult. Marian, ce face? Cred că suntem pe rost, fără Marian. Chiar e pe ăla. Mă bate și pe mine. Colt. Dacă aș putea să vin și eu, Gabi, acolo. Ce vrei, Colt? Da, puteți să-i dau. Ai văzut ce a făcut Marian? Da, dar și eu am murit. De ce te arunci? Pentru că tu ești până la bot. Da, vezi? Deci, Barbie. Am bătut eu. Unde e acolo? Am dat heal. Am dat din simp. Nu trebuia să-l dau, dar am făcut și eu. Mamă, dacă puteam să acum să primeam heal-ul. Dacă să primești kill-ul, hai heal-ul, hai heal-ul. Nu, Marian, viață. Marian e nu, pentru că Marian ce face? Nu se uită la mine, se uită. Colti are multe? Are una. L-au pe ăsta, l-au pe Franca, pe ăla au bătut. I-am dat viață lui Marian. Eu i-am salvat viața. Hai, Marian. Ale... Da. Nu pot dacă... Nice. A, da, trebuie să le și pe alea, Marian. Țin să nu-mi dai. Gabi, dacă veniți până în bază, pot să-i dau viața lui Marian. Dacă veni. El nu știu. Aha.
dăm kick. Da. Îi dăm kick lui Marian. Nu te primul. Deci îi dăm kick lui Marian. E dat tu? Dă-i la duo. E dat la duo. Să-i fac bine. Da, hai. Să vedem dacă crezi listele la pe al primul, nu? Nu o să mă fac. Un meci, un Gabi acolo. Gabi, dă-i măcar să facem 18 trofee. Mamă, l-au pe Leon ăsta. Uite, Gabi. Hai, frate, că m-am săturat. Dai. E și bolă. Salut! Cred că moare. Gabi, nu lăsa să iasă. S-a bătut zona. Poate să mai dăm un meci, nu, Gabi? Nu știu dacă închid, poate nu închid. Ăsta e ultimul meci. Stai aici un pic. Și te frică. L-am luat pe bul. Au, bați cum vine bulul. Wow. Dar eu cred că tot cu Shelly văd, nu, Gabi? Da. Hai. Dă-i ready. Dar Marian a ieșit. Nu a ieșit. Mi-a trimis cer. Nu știu, hai de ready. Dă-i, nu dai, dă-i la două. Noi invocăm un meci, atât vreau. Să vedem. Nu mă duc la vale. Nu mă duc încă în mijloc pentru că să vine cineva. Și doi. Era o echipă, deci o echipă a eliminat pe Dumnezeu. Știu că nu, oricum. Ei, văd, Rico.
Mă după pereți. Încă un Rico Davos. Și încă un Rico Davos. Mă duc să dau și pe bulul ăsta. Să duc până ca să zic avem 12 gabe. Jesse. Nice. Aici am închis și eu episodul. O să ne vedem data viitoare. Hai să dați un like, să vă pun link-ul să vă gabe în descriere, să vă